Bun găsit tuturor! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit sau ați revenit pe canalul Magia Firelor. Mă bucur mult că suntem împreună și astăzi și vă mulțumesc pentru aceasta. Astăzi vă propun să facem împreună acest ornament de brad. Este o lumânare fixată pe o steluță. La această decorațiune folosesc fire Alize Forever, în cazul meu alb și roșu. Croșeta pe care o folosesc este o croșetă numărul 1,75. Să începem. Pentru început fac 10 ochiuri de lanț. Unesc acum ochiurile de lanț, deci mă duc cu croșeta în prima za a lănțișorului și unesc printr-un picioruș alunecat. S-a format un cerculeț. În interiorul acestui cerculeț fac 22 de piciorușe scurte. Pentru început fac 3 ochiuri de lanț, care țin locul unui prim picioruș, și acum continui cu piciorușe duble pe care le fac în interiorul acestui cerc. Acest picioruș, ultimul, unesc cu primul picioruș printr-un picioruș alunecat. Am avut grijă să prind și acest fir de capăt și acum al doilea rând constă tot din piciorușe duble, de data aceasta 44 ca număr. Practic vom face pe fiecare picioruș din rândul anterior 2 piciorușe duble. Pentru început fac 3 ochiuri de lanț, primul, și tot aici îl fac și pe cel de-al doilea. Mă duc la următorul și fac 2 piciorușe. Și merg așa pe toată circumferința. 42, 43, 44. Închei acest rând tot cu picioruș alunecat în vârful primului picioruș lucrat. Aici. Următorul rând constă din bride de câte 5 ochiuri de lanț, pe care le fac din 4 în 4 piciorușe. Pentru început fac cele 5 ochiuri de lanț. Număr 1, 2, 3, mă duc în al patrulea picioruș și fac un picioruș scurt, iar 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, în al patrulea fac un picioruș scurt și continui așa pe toată circumferința, până ajung să am 9 bride dintre acestea. Am făcut 5 ochiuri de lanț, mă duc în al patrulea picioruș de aici, de la ochiurile de lanț, 1, 2, 3, 4, aici, iar 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Și am făcut astfel 9 bride. Pe porțiunea aceasta rămasă, pe care nu fac bride, voi face lumânarea. Partea de jos este partea steluței. Pe aceste bride voi continua să fac steluța. Cu următorul rând mă voi întoarce așa, deci pe dosul lucrului. Pentru aceasta fac un ochi de lanț, întorc lucrul, intru pe bridă cu un picioruș alunecat, aici ridic 3 ochiuri de lanț, care îmi țin mie locul unui prim picioruș dublu, îl fac și pe al doilea,
și pe al treilea. Fac acum 3 ochiuri de lanț și tot aici, pe brida aceasta, mai fac 3 piciorușe duble. Acum mă duc pe brida următoare și fac chiar motivul acesta, adică 3 piciorușe duble, 3 ochiuri de lanț și alte 3 piciorușe duble. Merg la următoarea bridă și continui cu acest motiv până la a noua bridă. Am încheiat și rândul numărul 4 al acestei decorațiuni. Rândurile le număr așa, 1, 2, acesta de bridă e al treilea și acesta este al patrulea. Primul rând cu motive. După rândul de bride voi face 3 rânduri de motive. Am făcut un prim rând de motive, fac un ochi de lanț, întorc lucrul și acum rândul următor seamănă cu cel anterior, deci motivele acestea se păstrează, cu diferența că ele vor fi despărțite printr-un ochi de lanț, un picioruș scurt și încă un ochi de lanț. Mă duc acum pe mijlocul motivului cu piciorușe alunecate și pășesc, nu în primul, că aici am deja un ochi de lanț, adică un prim ochi făcut. Mă duc în al doilea picioruș, fac picioruș alunecat, în următorul și acum pe mijloc intru tot cu picioruș alunecat. Și în ce motivul? 3 ochiuri de lanț, care îmi țin mie locul unui prim picioruș, al doilea, al treilea, 3 ochiuri de lanț, iar 3 piciorușe duble, și acum trecerea la următorul motiv o fac așa: un ochi de lanț, un picioruș scurt aici între motive, un ochi de lanț. Acum mă duc pe mijlocul motivului următor și continui lucrul. 3 piciorușe duble, trei ochiuri de lanț și alte 3 piciorușe duble. Înainte de a trece la motivul următor, fac un ochi de lanț, un picioruș scurt între motivele din rândul anterior și încă un ochi de lanț și reiau motivul. Fac așa pe toată circumferința, pe toate cele 9 motive. Am terminat și rândul numărul 5, trec acum la rândul cu numărul 6. Aici, la ultimul motiv, fac un ochi de lanț și întorc lucrul. Motivul de la rândul următor seamănă cu motivul de la rândul anterior, iar între motive vom avea 3 ochiuri de lanț, un picioruș scurt și alte 3 ochiuri de lanț. Haideți să facem. Pentru început mă duc cu picioruș alunecat până pe mijlocul primului motiv. Sunt acum pe mijloc. Fac acest motiv, care este la fel cu motivele din rândurile anterioare, adică 3 piciorușe duble, 3 ochiuri de lanț și încă 3 piciorușe duble. 1, 2, 3, 3 ochiuri de lanț, adică un prim picioruș, următoarele 2, trei ochiuri de lanț și celelalte 3 piciorușe.
1, 2, 3. Trecerea la următorul motiv, aici la rândul 6, o facem cu 3 ochiuri de lanț, un picioruș scurt pe piciorușul din rândul anterior, iar 3 ochiuri de lanț. Și acum mă duc pe următorul motiv și reiau motivul. 3 piciorușe duble, trei ochiuri de lanț și alte 3 piciorușe duble. Fac următoarea trecere la următorul motiv, adică 3 ochiuri de lanț, un picioruș scurt pe piciorușul scurt din rândul anterior și iar 3 ochiuri de lanț. Trec la următorul motiv și reiau ca și aici. Am încheiat și rândul 6 și acum trec la ultimul rând, care este un rând de bordurare, de întărire și de finisare a acestor colțișori. După ce am terminat motivul acesta, fac un ochi de lanț și întorc lucrul. Ochiul de lanț ține locul unui prim picioruș simplu, le fac și pe următoarele două. Intru pe acest lănțișor cu un picioruș simplu, fac 5 ochiuri de lanț, închei aceste ochiuri de lanț cu un picioruș alunecat, tot aici pe mijlocul motivului mai fac un picioruș simplu, mă duc cu piciorușe simple pe cele 3 piciorușe duble din rândul anterior, pe acest lănțișor fac 2 piciorușe simple, fac un ochi de lanț, pe piciorușul simplu din rândul anterior vin și fac un picioruș alunecat și acum în oglindă un ochi de lanț, 2 piciorușe simple și reiau motivul. Pe cele 3 piciorușe duble din rândul anterior fac câte un picioruș simplu, pe mijloc intru cu picioruș simplu, fac 5 ochiuri de lanț, pe care le închei cu picioruș alunecat și tot aici pe mijlocul motivului mai fac un picioruș simplu. Merg în continuare pe cele 3 piciorușe duble cu piciorușe simple. Pe lanț 2 piciorușe simple, un ochi de lanț, picioruș alunecat pe piciorușul simplu din rândul anterior, ochi de lanț, 2 piciorușe simple. Și reiau așa cum am făcut aici pe fiecare motiv, până la sfârșit. Am încheiat și acest ultim rând, rândul de bordurare, pe care eu l-am făcut cu același fir cu care am lucrat întreaga steluță. Însă rândul de bordurare se poate face, spre exemplu, cu un fir auriu sau argintiu și există un efect mai puternic, mai frumos al acestei decorațiuni. Dar eu, pentru claritatea modului de lucru, am preferat să fac cu același fir. Acum încheiem rândul, deci după ce am făcut ultimile 3 piciorușe simple pe cele 3 piciorușe duble din rândul anterior, mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul
puțin mai lung așa, ca să-l pot trece prin ac și să-l ascund pe dedesubt. Și acest fir îl voi ascunde pe dedesubt cu acul. Acum fac lumânarea. Pentru început fixez aici, chiar la ultimul picioruș lucrat, firul cu care vreau să lucrez lumânarea. În cazul meu, firul roșu. Vin cu acest fir aici și îl trag. Acest fir îl înot pentru că se fixează el mai bine și acest capăt îl voi prinde acum în lucru. Lumânarea o voi face cu piciorușe scurte prelungite pentru că sunt mai spornice. Pentru început fac aici 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Și acum pe fiecare picioruș din rândul anterior fac picioruș dublu prelungit. Fac așa 10 piciorușe duble prelungite. Am făcut 8, acum 9 și al 10-lea chiar în primul picioruș lucrat de pe acest rând, din partea aceasta. 10. Sunt 10 piciorușe lucrate. Acum ridic 3 ochiuri de lanț și întorc lucrul. Firul acesta l-am prins pe tot parcursul celor 10 piciorușe lucrate. Cele 3 ochiuri de lanț joacă rolul unui prim picioruș și continui acum la fel cu piciorușe duble prelungite. Deci până acum am 2, 3 și așa mai departe până la capătul rândului. Acest fir am avut grijă să-l prind pe sub toate piciorușele lucrate în primul rând și acum pot să-l tai. Continui lucru. Am făcut cele 3 ochiuri de lanț. Următorul picioruș îl fac chiar la baza acestor ochiuri de lanț. 2, 3, 4 și continui așa până la 10. 9 și 10. Iar 3 ochiuri de lanț. Mă întorc și fac următorul rând. Și fac așa 6-7 rânduri, cât doriți să fie lumânarea de înaltă. Am terminat de lucrat lumânarea, partea aceasta roșie. Am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rânduri de piciorușe dublu prelungite. Am tăiat firul și acesta îl voi ascunde pe dedesubt cu acul. Acum fac flacăra lumânării. Pentru flacără folosesc un fir multiplu, o combinație de bumbac și lurex, de culoare auriu. Fiind un fir multiplu, am ales o croșetă 1,9 ca să îmi prindă toate aceste fire mai bine. Deci o croșetă puțin mai mare. Prind acest fir în lucru la mijlocul părții roșii. Aici am 10 piciorușe, deci număr 5. Aici prind firul și în partea cealaltă mai am tot 5 piciorușe. Trag firul și îl înod. Un singur nod este suficient. Acum, după ce am fixat firul, fac un lănțișor format din 15 zale. Doisprezece, 13, 14, 15. Închid acest lănțișor în locul de unde am pornit. Închiderea o fac cu picioruș alunecat. După ce am făcut acest lănțișor din 15 ochiuri de lanț, mai fac un ochi de lanț și întorc lucrul.
Și acum intru pe mijlocul acestei bucle și fac un picioruș alunecat, 2 piciorușe simple, urmează 2 piciorușe duble, trei piciorușe duble prelungite, unu, 2, 3, 5 piciorușe triple, asta înseamnă că dau de 2 ori după croșetă, trag o dată prin primul ochi, o dată prin următoarele 2, o dată iar prin următoarele 2 și apoi închid ochiurile de pe lanț. Iar dau de 2 ori, mă duc în interiorul buclei, trag o dată, de 2 ori, de 3 ori și închei cele 2 ochiuri de pe croșetă. Îl fac acum pe al treilea. Aici fac un picou format din 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, pe care îl închid în vârful celui de-al treilea picioruș triplu. Încheierea o fac cu picioruș alunecat, următoarele 2 piciorușe triple, și acum al cincilea. Trei piciorușe duble prelungite, două piciorușe duble, două piciorușe simple, închid cu un picioruș alunecat și mă duc aici, în punctul din care am plecat, și mai fac un picioruș alunecat. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Trag firul. Acum îl înnot cu cel cu care am pornit. Odată, un nod este suficient. Și aceste capete le ascund pe dedesubt cu acul. Aceasta este flacăra lumânării. Așa arată această decorațiune acum înainte de fixare. Am fixat acest motiv. Fixarea am făcut-o cu gelatină alimentară. Am preparat soluția așa cum scrie pe plic. Apoi, motivul nostru l-am scufundat în această soluție. L-am stors bine ca să îndepărtez surplusul de gelatină. Apoi am așezat motivul pe un suport din polistiren, îmbrăcat în folie alimentară ca să nu mi se lipească motivul de polistiren, și l-am fixat în bolduri, după cum se vede. L-am lăsat să se usuce până a doua zi și acum urmează să desprind decorațiunea, să-i scot aceste bolduri. Așa arată decorațiunea noastră acum după fixare. Ea poate fi agățată în brad și pentru aceasta fie îi atașăm o agățătoare dintre aceasta specială pentru globulețe, pentru brad, așa, sau dacă nu aveți, puteți să-i faceți aici un lănțișor, fie cu fir dintre acesta strălucitor, fie cu un fir de la menud, dintre acela transparent, astfel încât acea agățătoare nici nu este sesizabilă. Eu nu-i fac această agățătoare pentru că intenționez să folosesc acest ornament pentru a împodobi o coroniță pentru ușă, tot o coroniță croșetată. Acesta a fost tutorialul pentru astăzi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și aș fi onorată să îmi lăsați în comentarii părerea dumneavoastră despre acest ornament. M-aș bucura totodată să-mi spuneți și din ce localitate mă urmăriți.
Acum eu vă doresc o zi cât mai frumoasă, spor la lucru și să ne vedem cu bine la următorul tutorial. Pe curând!